Ce zic jucătorii că n-ați vrut să-i plătiți cei 5? Adică de ce motivează dânsii asta? Care cei 5? Cei 5 care au cerut falimentul pentru Universitatea Cluj. Sechei, Apostu, Muzac. Legea 85 este foarte simplă. Nu se poate face nicio plată fără aprobarea masei credale a administratorului judiciar. Eu am vorbit cu toți jucătorii și le-am spus să aibă răbdare, pentru că clubul fiind în reorganizare, e normal să își facă un plan. Respectiv, având în vedere că vechiul administrator a propus un plan pe 36 de luni, doamna administrator judiciar Marieta Anastasescu, care l-a înlocuit, a propus un plan pe 48 de luni. Și e normal ca aprobarea masei credale să fie certă, eligibilă, se bazează pe acel plan, pe intrările clare de bani. Jucătorii spun că i-au încercat de mai multe ori să rezolvați această problemă amiabilă. De ce nu Dar s-a ajuns? Nu putem. Și zice că ați ignorat de fiecare dată. Deci nu explicați. Nu avem cadru legal. Noi, din fericire, suntem un club foarte bine organizat și avem salariile la zi, toate condițiile asigurate pentru echipă, pentru că ăsta e cadrul legal. Respectiv, viitoarele plăți se vor hotărâ în instanță și această doamnă care este administrator judiciar prin firma dânsei nu încearcă decât să reprezinte clubul și să respecte legea. Dar eu vă rog să luați în considerare că suntem singurul club din Liga 1 cu salariile la zi, respectiv în 20 ale lunii să ia salariile. Deci universitatea ar fi avut bani să-i plătească pe acești jucători? Universitatea Cluj își programează orice intrare de bani în baza planului. Noi, acum fiind depus nou plan, care s-a extins pe 48 de luni, după aprobarea noului plan, aveți și dumneavoastră, puteți să intrați pe site-ul instituției să vedeți noul plan în care se hotărăște de masa credală ce primează. Pentru că trebuie să primeze niște plăți care trebuie aprobate legal și noi, cum de fapt, nu avem nimic. Cum va scăpa Cluj de faliment? Ce credeți? Ce le spuneți suporterilor? Păi Cluj nu are, la data asta, ar trebui să se felicite suporterii că Cluj nu are probleme de faliment, pentru că cu plățile care au fost în plan trecute s-au plătit, salariile s-au plătit, condiții sunt. Acum să vedem în nou plan ce se prevede și să ne ținem de acel plan. Dar să avem puțină răbdare ca să iasă acest nou plan. Când va fi prezentat acest nou plan? Acest nou plan este pe masa judecătorului și avem termen pentru miercurea care vine. Am înțeles și o singură chestie vreau să vă întreb, cu ce 15 fotbaliști transferat cu titlu gratuit la Petrolul? Știți despre ce este vorba. Ce părere aveți dumneavoastră? Este o acțiune legală? Clubul Universitatea a fost devalizat sau nu? Nu. Prejudiciat. Asta este o expresie care o folosiți dumneavoastră. Nu, procurorii o folosesc. Dumneavoastră nu vreți să luați în considerare că acei jucători pe anul de contract care îl mai aveau cu Universitatea trebuia să le asiguri un buget de 2.180.000 de euro. Prin plecarea lor, clubul a reușit să facă un pas mare pentru că intra în incapacitate de plată, știți că avea conturile blocate, erau acțiuni depuse la Ligă și la Federație, ceea ce însemna că era pe drumul Timișoare și al Craiovei. Era expusă din competiție. Jucători s-au transferat cu 0 lei? Acei jucători s-au transferat în baza unui contract de transfer, după câte știu, care contractele de transfer sunt pe anumite sume, pe schimb de jucători sau gratuite. Păi, vi l-au solicitat la dosar toate transferurile pe ultimele 3 ani. Toate acele contracte sunt și la dosar. Toți acei jucători au renunțat la două salarii care le aveau de primit de la Universitatea Cluj, respectiv pe lunile mai, iunie, alții pe 3 luni. Clubul Universitatea s-a dovedit că a adus jucători pe salarii mai mici, să nu uităm că aveau niște salarii exorbitante. Dumneavoastră tot uitați să spune suporterilor și opinii publice că acei jucători aveau salarii între 10 și 12.500 de euro. Ori noi jucători care au venit aveau în jur de 3.500-4.000 de euro și s-a dovedit prin blocarea conturilor de ANAF, n-am putut să-i plătim și a trebuit să intrăm în insolvență și reorganizare. Dar statul a încasat TVA în urma acestor transferuri? Asta acuză procurorii DICOT. Procurorii DICOT trebuie să studieze legea sportivă, pentru un club are de ales. Ori a intra în neprogramare cu Liga și cu Federația și a nu mai evolua cazul, vezi cazul Timișoare-Urziceni, sau de a reuși pe calea amiabilă sau prin transfer să scape de acele contracte mari, că respectiv noi nu luăm în considerare și dumneavoastră trebuie să informați corect opinia publică
caz 9 jucători au refuzat să plece de la Ucluj, tot gratuit, și noi am fost în instanțele sportive și am fost la un pas de dezafiliere. Ori eu am făcut toate demersurile necesare pe linia sportivă și tocmai de aceea m-am pus la orice solicitare a DICOT. Eu... Mai sunteți învinuit în acest dosar împreună cu domnul Walter? Da, sunt învinuit și... Ați fost trimis în judecată? Nu. Deci nu vi s-a deschis un dosar penal încă? Noi trebuie să ajutăm la aflarea adevărului. Noi am respectat legile sportive. Legile sportive sunt mult mai speciale. Trebuie să luăm în evidență că un club, la un moment dat, aflat în incapacitate de plată, trebuie să aleagă între a trăi rău sau a muri. Dar nu ați răspuns la întrebare. Noi am ales să trăim. Sunteți învinuit în dosar? Domnule. Deci nu sunteți. Trebuie, deocamdată, suntem în stadiu, suntem cercetați. Și nu e nicio rușine să mergi acolo. Suntem un club care în fiecare an avem audit financiar. Am fost controlat de garda financiară. Acum suntem sub privilegiul legii 85 a insolvenței și reorganizării. Totul e la vedere. Noi nu avem nimic de ascuns, doar că presa relatează doar tot ce e senzațional în rău. Eu aș vrea să luați în evidență cazurile Craiova-Timișoara, cum s-au dezafiliat, cum n-au mai putut participa la competiție din cauza fondurilor financiare, ori dumneavoastră nu vreți să puneți accent pe buget, că un club în funcție de buget își alege obiectivul. S-au încasat toți banii din drepturile TV, cei aproximativ 1 milion de euro? Nu. Doar 40%, echipa are siguranța, cu banii care intră în iarnă, dar, din păcate, trebuie să mai aducem o dată aminte. Bun, și o ultimă întrebare. Păi nu, trebuie să termin eu. Spuneți. Dacă mi-ați dat cuvântul. Spuneți. Suntem singurul club din România care nu avea niciun sprijin financiar din partea autorităților locale de 4 ani și vrem să nu mai pozeze nimeni în eroi că salvează clubul, că mediază. Spuneți-ne de această